Până la Congresul Partidului Social Democrat, cei care au vorbit până în prezent, președintele partidului, cei care candidează împreună în moțiunea Sorin Grindeanu, au prezentat un lucru foarte important. Congresul se desfășoară sub egida unui slogan extrem de generos: uniți pentru România, puternici doar împreună. Este un congres care marchează un nou început, o restartare a activității Partidului Social Democrat, cu o echipă nouă, condusă de un om cu multă experiență, președintele Sorin Grindeanu. Partidul Social Democrat își propune ca sub conducerea acestei echipe să devină o voce tot mai puternică în România, să lupte pentru români, să adopte o atitudine activă, nu proactivă, și să pună pe primul plan, în cadrul coaliției de guvernare, apăsat, tușat, programul de relansare economică al României. Președintele Sorin Grindeanu a spus foarte clar: nu va mai exista niciun fel de asumare în guvern dacă pe primul plan, în primul rând, nu se pune programul de relansare economică a României. Este un congres foarte important, de sus până jos. Cu toții vom avea în perioada următoare o reorganizare a întregii activități, astfel încât Partidul Social Democrat să redevină ca forță politică ceea ce a fost dintotdeauna. Vă mulțumesc!